Hai salutări, bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi ne vom juca Stumble Guys din nou și vreau să vă spun, o să vorbim despre niște chestii legate de Stumble Guys și poate că ați observat, unul de voi poate că n-ați observat, e bine, am făcut un super de 104, am că am jucat noi. Eu am 9560 de trofee și let's go la Stumble Guys. Deci, o să vă zic o chestie legată de Stumble Guys pe care nu mulți dintre voi o știați. Stumble Guys este un joc făcut de Fall Guys. Asta știați, cred că foarte mulți dintre voi știați chestia asta, dar la un moment dat Stumble Guys a copiat foarte puțin și din Fortnite. Nu știu dacă ați auzit de chestia asta sau știați, pentru că, hai să vă spun, deci Fortnite-ul a venit primul cu Battle Pass-urile alea și cu tot. Și după Fall Guys și Stumble Guys au fost creat după Fall Guys. Și au luat Fall Guys-ul, adică Stumble Guys-ul a luat de la Fall Guys, asta cu Battle Pass-ul, și Fall Guys, mamă ce pingam, Fall Guys a luat de la Fortnite chestia asta. Și de aia Stumble Guys a copiat și de la Fortnite. Bine, practic, Fall Guys-ul le-a spus chestia asta, le-a arătat. Dar Fortnite este originalul cu Battle Pass. De exemplu, pe Fall Guys este Fall Pass sau Fall Pass, cum vreți să spuneți. Și pe Stumble Guys este Stumble Pass. Și pe Brawl Stars era colaborat la un moment dat cu Fortnite-ul, de au venit numele și Brawl Pass. Deci, multe jocuri au copiat Fortnite-ul. Fortnite este, nu știu, acum poate mulți mă contraziceți, Fortnite-ul este printre cele mai populare jocuri care le știu eu. Bineînțeles că, na, există și Minecraft-ul care îl știu de o grămadă de timp. Și, na, asta este părerea mea. Cel puțin puteți să-mi scrieți în comentarii părerea voastră. Am avut un spawn, acum am un spawn așa de bun, dar te mă de aici cu arateu. Aoleu. Aici au 8, cred. Cred că-s fix 8. Ok. Poate și eu să mai spun o chestie, asta nu e legată de pesurile. Aoleu, ce slabus. Este, nu știu cum să vă spun o legătură. Deci poate că ați observat unii dintre voi. Da, am dus meciul ăsta. GG match. Sau nu. Bine, tata, am câștigat. Deci, ce am să zic, stați că uitați, ce am să zic, revenind când nu-mi amintesc. În fine, am pornit episodul că n-avea rost. A început harta și gen, ai că mai câștig dacă e. Am pierdut startul. Oh, bine. Îs primul, toți au murit acolo. Bine. Bine, o luăm pe vulcan, ce ziceți? O luăm pe vulcan, unde să ăștia? Aoleu, mi-e rușine să mă uit eu la ei. Ai. Du-te. Da, cred că n-apuc. Ba da, apuc. Ok. Mă mir că eu nu prea cu lavarașul ăsta. Nu prea îmi place lavaraș, sincer. Vreau să fac o chestie, băieți, fiți atenți ce vreau să fac. Vreau să fac eu așa, hâț. Ia așteptăm aici. Că am văzut pe YouTube chestia asta. Și să încerc și eu. Ia, hai să-i vedem pe ăștia. Ce faci, tată? Ce tare îi. E faină chestia asta. Ok, revenim cu următorul meci.
Veți, între timp, mi-am omitit ce am să zic. Am vrut să zic, poate că vă întrebați unii dintre voi de ce când mă joc cu cineva nu vorbesc. Pentru că eu filmez de pe aplicația Mobizen. Și Mobizen, nu știu, are o problemă. Dacă vorbesc cu cineva pe, de exemplu, pe WhatsApp, gen, păi nu pot să vorbesc, nu mă lasă Mobizenul. Nu știu ce are. Nu mă lasă, pur și simplu. Uite-l pe ăsta, ce faci, tata? Uite pinguinul. Ce faci, mă, pinguine? Am să-i dau acum. Bine pe scheme, pinguinul. Uite grămada, bă. Ok. Deci să continuăm cu povestea asta despre Mobizen. Deci nu mă lasă Mobizenul, dar eu până la urmă o să vedeți că eu o să... Nu pot să vă spun exact peste cât timp pot să rezolv problema asta până găsesc o altă aplicație de filmat care pot să mă aud, pot să mă documentez și da, după o să putem să facem și problema asta. Nu știu, o să mai verific eu prin Mobizen pe acolo, poate. Bine, acum poate că cei care nu o au cu filmatul, pentru ei vorbesc chineză, dar nu mai contează. Da. Nu mă întrebați, am vrut să mă duc pe acolo, dar nu mi-a ieșit mie schema. Bă, nu schemele de mine, frate, nu schemele de mine. Adevărul e că eu nu dau tot ce pot în prima și în a doua rundă. În ultima e baza. Iată-i pe ăștia. Ce faci, tata? Am un pic de ping pe acolo. Săracul doctor. Doctorul nebun. A căzut doctorul nebun. Deci, poate că ați văzut pe shorts-ul ăla al meu, cei care sunteți abonați la mine, poate că ați văzut pe shorts-ul ăla al meu, ăla atunci când mă... Nu știu ce să zic despre harta asta, mi-e cam frică cu speciala. Înainte știu că era o schemă să te duci pe aici, prin mijloc, dar nu mai s-a rezolvat. Că pe... Bine, mi-a ieșit schema. Glumesc acum, n-am vrut să fac eu chestia asta, dar să zicem că, adică nu să zicem, chiar am avut noroc, recunosc. Facem aici o schemuță, hâț. Gata, deci asta e singura schemă care fac eu în meci. Nu! Hai. Bro, șansele mele de câștig, uite-te și tu, ultimul, bă, frate. Șansele mele de câștig sunt 0, cu 0. Uite, bă, ia ori trecut de vârtei și hai că mai am eu vreo șansă dacă e ceva. Uite și tu mă avii și asta. Bă, da, nu este caracter. Ok, bro. O câștigat ăsta. Guado. Revenim în următorul meci. Ok, am revenit cu meciul, am uitat să pornesc Mobizenul, dar nu cred că mă mai calific în prima rundă. Asta e din vina mea, că-s prost. Hai. Mă și grăbesc, asta e faza, asta. Deci eu, uneori, când mă joc Stumble Guys, hai că nu sunt 16 aici, mă, ce ai? Adică prin spate pe acolo, da. În total sunt 16, dar așa nu sunt 16. 16. Du-te. Ok, tot m-am calificat. Uite postul ăsta la început. Am murit de 3 ori la început și zice, gata, bă, nu mai am șanse. Renunț. Se lasă. În viitor. Deci, fiți atenți, la suma de 100 de abonați o să facem un video special. Nu se știe încă, dar o să facem un video special. De asta mirobolantă hartă, nu știu eu cel mai bun prieten cu ea,
Da, să zicem că îmi place. Uite-te și tu, deci eu uneori apăs pe lângă space. Și gen nu-mi sare caracterul, nu știu ce naiba are. Uite-te și tu, frate. Bine, adevărul că... nu ultima, mamă, ce prost pot să fiu. Am să zic că mă las, dar nu ultima. Nu mi-a ieșit schema. Nu mi-a ieșit... Uai, cât să aici, ai lelei. Fii atent că mor mulți aici. Bine, du-te. Mă mir cum de m-am calificat. Noroc. Samurai ăsta se califică, mă. Cine s-a calificat? Că nu știu. Ia, hai să vedem unde e samuraiul. Samurai, uite-l acolo. Da, bă. Samuraiul s-a calificat. Ok. Nu mă așteptam la așa ceva, dar na. Și uai, bombardament. Nu știu ce să zic despre harta asta. Bă, în legătură uite, pe ăsta îl cheamă Fall Guys. Fall Guys, du-te! Bă, ce noroc a avut! Ok. Era cu Fall Guys. Dau bombele în mine. Poate mi-au karma, bă, odată. Poate mi-au karma de la boxerul ăsta. Poate scoate pumnul din el. Ce faci, mă, tata? Vrei să te împing? Nu, că trebuie să-i las mai mult. Trebuie să mă duc. Ia. Du-te, tata. Nu, du-te, mă. Bă, uite ce noroc. S-a dus. Nu cred că din vina mea. Da. Ok. Mă joc cu bombița. Hai să mă duc eu la samuraiul ăla să le enerveze. Nu mai enerveze dacă e. Ok. Cam acesta a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să vă abonați, să dați un like dacă sunteți de treabă și ne revedem data viitoare. Eu am fost Ianis, pa, pa!